În Republica Moldova sunt atestați oficial peste 80.000 de bolnavi de diabet. Organizația Obștești, proiecte naționale și internaționale se implică activ în combaterea acestei maladii. Unul din proiectele de succes cu un impact răsunător atât în rândul lucrătorilor medicali, cât și a bolnavilor de diabet, este proiectul Prevenirea și tratamentul diabetului zaharat în Chișinău, susținut de Guvernul Republicii Cehe și implementat de către Asociația Obștească Home Care din Republica Moldova. Ideea proiectului Prevenirea și tratamentul diabetului zaharat în Chișinău a venit de la Asociația Obștească Home Care, pe care am onoarea să o conduc, din partea asistentelor medicale, nurselor care îngrijesc de pacienți la domiciliu. Alt obiectiv a fost îmbunătățirea activității școlilor de diabet din cadrul a 17 instituții medicale din municipiul Chișinău și instruirea pacienților cu diabet zaharat la domiciliu de către nursele Asociației Obștești Home Care. În cadrul acestui proiect au fost instruiți lucrătorii din asistența medicală primară cu un accent deosebit pe capitolul ce ar trebui să cunoască pacientul cu diabet zaharat. Pe parcursul unui an calendaristic am avut la instruire 24 de grupe de lucrători medicali din asistență medicală primară. Având posibilitatea să facem o evaluare la toate chestionarele acestor cursanți, am ajuns la următoarea concluzie. Toți participanții în toate chestionarele au menționat, în primul rând, organizarea și finanțarea acestui program și au pus accent pe calitatea predării, pe calitatea materialelor care au fost elaborate, pe acele metode contemporane de instruire a adulților și au menționat următoarele lucruri. Că este un program foarte binevenit în practica lor de zi, dar au totodată careva propuneri pentru viitor. Ca acest program de instruire să nu fie numai pe o durată de o zi, dar să fie pe o durată mai mult, cel puțin 2-3 zile, să nu se petreacă numai o dată în an, dar să fie cel puțin de 2 ori pe an, ca materialele care le-au primit medicii și asistenții medicali de familie în procesul de instruire să fie în 2 limbi, au pus accent pentru a elabora niște broșuri, ceea ce ține de promovarea alimentației sănătoase. Au apreciat foarte mult capitolele procesului de instruire care au fost axate pe autoîngrijire, automonitorizare, autoevaluare și, încă un punct important, pe schimbare de comportament a pacienților cu diabet zaharat. Din cauza că aici întâlnesc cele mai mari greutăți în lucru cu pacienții, de a-i putea să convingă de un regim alimentar corect și un mod deosebit de viață. Avem înregistrați în municipiul Chișinău peste 17.000 de pacienți, dar această cifră este doar statistică, nu este o cifră reală, deoarece se cunoaște după datele științifice că și la un pacient cu diabet zaharat de tip 2 cunoscut mai există încă 2 pacienți necunoscuți care întâmplător pot să depisteze acest diabet zaharat. Și scopul nostru a fost într-adevăr ca să depistăm și pacienții noi cu diabet zaharat. Cel mai important este ca pacienții cu diabet zaharat să-i tratăm în fazele inițiale, să-i instruim, să cunoască că diabetul nu este o boală, ci un mod deosebit de viață și poate fi corectat printr-o alimentație sănătoasă, prin efort fizic, dar desigur și prin autocontrolul care îl fac cu ajutorul glucometrilor. Este cel mai important de a face tratamentul în fazele inițiale ca să nu ajungem la complicațiile diabetului zaharat, cum este piciorul diabetic, nefropatia diabetică, de asemenea retinopatia până la pierderea vederii, dar și complicațiile cardiovasculare, deoarece pacientul cu diabet zaharat face riscuri cardiovasculare mult mai frecvent ca pacientul fără diabet zaharat. Mă refer la infarctul miocardic și la ictusul cerebral, care de 2 ori mai frecvent este întâlnit la pacientul cu diabet decât la pacienții fără diabet zaharat. Impactul cursurilor, dar și a acțiunilor desfășurate în cadrul acestui program a fost unul pozitiv, care a generat rezultate reale și o îmbunătățire vizibilă a mai multor indicatori. Vreau să menționez și rezultatul pozitiv care a fost obținut în cadrul acestui program în îmbunătățirea școlilor de diabet zaharat, fiindcă dacă aceste școli la început au fost organizate
practic nu aveau necesarul pentru a funcționa. Datorită acestui program, școlile au fost dotate cu literatură necesară, cu ghidul pacientului cu diabet zaharat. În afară de aceasta, școlile au primit glucometri și teste care au fost repartizate pacienților. Pacienții au fost școlarizați cum singur să-și controleze glucoza în sânge. În afară de aceasta, vreau să menționez și meritul celor care au elaborat filmul despre diabet zaharat. În prealabil, doamna Luminița Soveica a depus aici o muncă deosebit de mare, fiindcă acest filmuleț este foarte binevenit, este pe înțelesul atât a personalului medical, cât și pe înțelesul pacienților. Și este de un ajutor real, anume pentru școlile diabetului zaharat. În procesul de instruire, pacienții și familiile acestora au beneficiat de o instruire profundă cu elemente practice care i-au ajutat să acumuleze cunoștințe și să însușească anumite tehnici. Numărul pacienților care în anii precedenți, adică era un număr mai mare de pacienți care cădeau în comă, s-a micșorat. În afară de aceasta s-a micșorat și numărul pacienților pentru spitalizare. Deja acești doi indicatori sunt niște indicatori, aș spune, buni. În afară de aceasta, bineînțeles că ceea ce ne-am pus noi ca scop principal, profilaxia complicațiilor diabetului zaharat, aici, la fel, eu cred că aceste rezultate noi le vom putea mai precis analiza la sfârșitul anului, dar sper că la fel vor fi în micșorare. Pacienții au conștientizat acest mod sănătos de viață care pe viitor lor aplica în viața de zi cu zi. Obiectivele acestui proiect au fost atinse și proiectul va avea continuitate în 5 raioane din sudul Republicii. Proiectul Prevenire și tratamentul diabetului zaharat în Chișinău rămâne a fi un proiect de succes cu un impact pozitiv asupra a peste 45.000 de cetățeni, medici, surori medicale, bolnavi de diabet și familiile acestora. Aduc mulțumiri echipei de implementare a acestui proiect, aduc mulțumiri experților care au lucrat asupra modulului de instruire ce trebuie să cunoască pacientul cu diabet zaharat. Eventual aduc mulțumiri Direcției Sănătății Primăriei Municipiului Chișinău pentru colaborare, colegilor Carita Republica Cehă pentru colaborare și finanțatorilor Agenției Cehe pentru Dezvoltare prin intermediul programului Cooperare Cehă pentru Dezvoltare și întregului popor ceh care a adus contribuție pentru a îmbunătăți calitatea vieții pacienților cu diabet zaharat din Republica Moldova.